Începând cu anul 2013, Elizabeth Laird se ducea la aeroport să-și arate respectul față de armată. Femeia de 83 de ani îl îmbrățișa pe fiecare soldat în parte, care mergea să-și îndeplinească serviciul militar. Salutare, prieteni! Sunt foarte fericit să vă revăd pe canalul X-Show. Apreciez foarte mult susținerea pe care mi-o acordați în comentarii. Această istorie este unică în lume și cu un final foarte cutremurător. Haideți să începem! Acesta era un gest foarte mic, însă cu o mare semnificație. Femeia le dădea câte un pic de căldură și le arăta respectul său celor care apărau țara și care plecau spre locuri din care puteau să nu se mai întoarcă. Dar aceasta nu este sfârșitul. Când soldații se întorceau înapoi, Elizabeth era tot acolo și iarăși îi îmbrățișa. Ea a devenit un fel de erou local, iar lumea îi spunea Gingaș, doamna cu îmbrățișările. Pe parcursul a 12 ani, Elizabeth a îmbrățișat peste 500.000 de soldați. Din păcate, însă, într-o zi nu a mai apărut la aeroport. Timp de 11 ani, Elizabeth s-a luptat cu cancerul mamar, iar în acea zi ea a fost nevoită să se întoarcă la spital, ca să continue lupta cu boala. Dar ea nu era singură acolo. Când soldații i-au observat lipsa, ei au decis să organizeze ceva nemaipomenit. Împreună cu apropiații ei au mers la spital. În mod organizat și plin de emoții, i-au întors lui Elizabeth toate acele minunate îmbrățișări. Unul din soldați spune: a fost o mare onoare pentru mine să îmbrățișez pe Elizabeth când ea avea nevoie de susținere. Eu consider că este datoria noastră să o vizităm și să-i arătăm cât este ea de importantă pentru noi toți. Peste 3 zile, soldații au adunat peste $70.000, care au acoperit toate cheltuielile pentru tratamentul lui Elizabeth. Aceasta a fost totul pentru astăzi, prieteni. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenția acordată. Cu voi a fost Ion și vă doresc multă baftă. Ne revedem foarte curând. Pa, pa!